Hello guys! În videoclipul de astăzi o să vă explic cum am ajuns de la asta. În această poză făceam sport, mâncam sănătos și mă chinuiam foarte tare să slăbesc, la asta, care este o poză cum arăt în prezent, în care nu fac sport, nu țin nicio dietă și am încetat să încerc să mai slăbesc. Așa că rămâneți cu mine până la finalul videoclipului dacă vreți să aflați cum s-a întâmplat această transformare. Aș vrea să vă rog de acum, de la început, să îmi scrieți în comentarii ce videoclipuri ați mai vrea să vedeți de la mine. Chiar aș vrea și feedback-ul vostru, să dați un share, dacă nu pe Insta la story, măcar trimiteți eu unui prieten. Și aș vrea să vă dau un disclaimer, eu nu sunt în măsură să dau sfaturi profesionale legate de cum să slăbiți. Eu doar vă explic experiența mea, doar vă zic părerea mea despre transformarea pe care eu am avut-o și ce a funcționat pentru mine și atât. Acum că am terminat cu introducere, eu zic să începem. Așa arătam înainte să înceapă pandemia. Ceea ce vreau să mă menționez, foarte, foarte important, este că eu treceam printr-o perioadă psihic foarte nașpa în anul 2019 la sfârșit și 2020 la început. Povestea mea începe în anul 2020, când a început pandemia de coronavirus, adică în martie-aprilie 2020, când eu și familia mea ne-am dus toți să stăm la casa noastră de vacanță de la țară și acolo eu mi-am pus obiectivul de a slăbi. Foarte important este că eu țineam totuși un regim, mă abțineam de la dulciuri, de la mâncare din astea gen snacks-uri, pur și simplu nu mai mâncam prostii și făceam sport. Acum, sport făceam chiar destul de mult, adică făceam de 4 ori pe săptămână, cel puțin o oră, ceea ce pentru mine era foarte mult, având în vedere că n-am mai făcut niciun sport foarte mult timp. Așa că în pandemie, când am început să fac toate aceste workout-uri, credeam că o să fac o diferență foarte mare. Și cei drept mi-au dat o stare bună, m-am tonifiat un pic, după cum puteți vedea și din poze, oricum nu eram grasă, adică nu arătam extrem de rău. Ideea e că aici încă aveam o stare psihică destul de proastă și cumva voiam să pornesc de la partea fizică, să o rezolv pe asta, înainte să rezolv partea interioară, partea emoțională, și nu prea vedeam foarte multe rezultate. Adică eram mai tonifiată, nu mai mi-atârna carnea la fel de tare, dar nu slăbeam, chiar dacă mâncam mult mai sănătos și făceam mult mai multă mișcare. După aceea, anul următor, eu am intrat clasa 12-a și pentru că aveam tot acest program foarte încărcat, am încetat să fac sport, am încetat să mănânc sănătos și am început să îmi trăiesc viața fără să mă mai gândesc la acest obiectiv de a slăbi. Adică n-am mai făcut nimic activ în direcția aia, numai că în acel an s-au întâmplat foarte, foarte multe chestii bune. Am intrat într-o relație foarte sănătoasă, am primit-o pe Hera, câinele meu, am luat note mari în BAC. Alt lucru bun care mi s-a întâmplat este că am decis să îmi iau un gap year, un an sabatic, și dacă doriți să înțelegeți mai bine de ce mi-a schimbat atât de mult în bine anul acela starea psihică și starea fizică și forma mea fizică odată cu asta, puteți să vă uitați la videoclipul meu cu gap year. Vă las un link în partea asta sau în partea asta, nu știu exact. Și acolo explic mai detaliat despre ce am făcut în acest an sabatic. Eu în tot acest timp nu aveam neapărat un program de somn, un program de masă, nu făceam absolut niciun sport, nu țineam nicio dietă, ci absolut tot ce făceam era să mă simt bine, se întâmplau lucrurile astea bune cu viața mea, pur și simplu aveam o perioadă bună din punct de vedere psihic și în acest punct al vieții mele, a doua jumătate a anului 2021, nu mai aveam ca scop să slăbesc, nu mă mai gândeam activ la chestia asta, ci îmi pusesem ca prioritate starea mea de bine. Iar chestia cu slăbitul nu mai era activ un obiectiv pe care eu voiam să-l ating. O să las aici poze ca să înțelegeți un pic timeline-ul de dinainte de pandemie, după aceea în timpul pandemiei, în momentul în care făceam sport și țineam dietă. După aia o să las poze cum arătam în timp ce eram clasa 12-a. Iar acum, astea sunt pozele mele din prezent, așa arăt acum, așa arăt în anul meu sabatic, care se întâmplă și în prezent. Atât am slăbit și puteți să vedeți că este o diferență destul de mare dintre cum arătam înainte de pandemie și acum. Toate astea fără să încerc, fără să mă chinui. Super! Păi acum aș mai vrea doar să trag niște concluzii cu privire la această transformare destul de bruscă a mea, aș zice. Cea mai importantă concluzie pe care eu pot să o trag din experiența mea este faptul că starea psihică determină foarte
foarte tare și starea fizică. Adică eu în momentul în care nu eram bine psihic, chiar dacă făceam sport, chiar dacă mâncam sănătos, chiar dacă aveam grijă de mine pe partea fizică, nu vedeam rezultatele dorite. Dar după aceea, când am avut grijă de starea mea psihică și emoțională, chestia asta a determinat să arăt bine și pe plan fizic și fără să încerc, fără să fac sport, fără să mănânc mai sănătos ca de obicei, adică mănânc efectiv chestii congelate, mănânc patiserie, mănânc dulciuri, mănânc snacks-uri, nu mă abțin de la absolut niciun fel de mâncare și credeți-mă că îmi place mâncarea nesănătoasă și totuși am slăbit și arăt așa și mă mențin așa și așa că mi se pare că este o legătură foarte, foarte strânsă dintre starea psihică și starea fizică. A doua concluzie este că absolut toate aspectele vieții influențează modul în care arăți, nu doar mâncatul sănătos și sportul. Și ultima concluzie pe care aș avea-o pentru voi este că asta a funcționat pentru mine, asta a fost experiența mea, așa am slăbit eu fără să încerc, nu vreau să pretind că ăsta e adevărul universal, că o să funcționeze pentru toată lumea, dar poate încercați să vă prioritizați puțin starea de bine psihică și o să vedeți anumite schimbări. Doar vreau să vă încurajez și pe voi să aveți mai multă grijă de sufletul vostru și de starea voastră de bine. Bun, și cam asta a fost videoclipul de astăzi. Sper că v-a plăcut, sper că o să luați ceva cu voi din experiența mea, sper că vi s-a părut interesant. Dacă vreți, puteți să scrieți în comentarii experiența voastră despre cum ați slăbit și ce a funcționat pentru voi. Dacă vă place de mine și vi se pare că sunt simpatică, puteți să-mi dați un share sau măcar să vă mai uitați la alte videoclipuri, cum ar fi aici am un videoclip în care am povestit despre gap year-ul meu, despre anul meu sabatic și ce am făcut în el. Iar aici am un videoclip în care am explicat despre experiența mea la Glovo și de ce am demisionat după 2 zile de muncă la Glovo. Așa că vă aștept și la un alt videoclip și vă rog mult să-mi scrieți în comentarii ce mai vreți să vedeți de la mine, să știu și eu cam în ce direcție mă îndrept. Și cam atâta, mulțumesc mult de vizionare, pup, pa!